Un nodul în palmă sau chiar o retracție minoră a reliefului pielii din palmă este un prim semn pentru maladia sau contractura dobitreană. De aici este doar o chestiune de timp până când afecțiunea evoluează și începe să tragă degetul afectat în palmă, blocându-l și făcând imposibilă extensie. Sunt doctorul Vladislav Demnar și în acest video vom vorbi despre semnele și simptomele bolii Dupuytren, evoluția bolii fără tratament, cauzele apariției acestei boli, prevenția bolii, variantele de tratament și cel mai bun moment pentru efectuarea tratamentului, management postoperator și, bineînțeles, recuperarea. Îți recomand să urmărești acest video până la final pentru a vedea care este metoda preferată în clinica Vita pentru tratamentul acestei afecțiuni. Pentru mai multe materiale video, nu uita să te abonezi la canalul meu de YouTube. Primești informații gratis, iar pe mine mă motivează să fac în continuare materiale video de calitate. Apasă clopoțelul, dă un like și lasă un comentariu dacă găsești materialul meu util. Astfel vei fi notificat când public un video nou pe YouTube. La debutul bolii Dupuytren, primele simptome evidente sunt formarea unui nodul palmar și umbilicarea pielii. În evoluție, nodulul poate crește în dimensiune sau se pot forma mai mulți noduli care uneori devin dureroși. Retracția pielii o numim umbilicare și apare tot la începutul bolii Dupuytren. Boala sau maladia Dupuytren a fost descrisă în detaliu cu aproximativ 200 de ani în urmă, în 1831, de către baronul Dupuytren. De ce apare și la cine apare? Boala Dupuytren este o afecțiune cronică, progresivă, care afectează un țesut situat imediat sub pielea palmei, aponevroza sau fascia palmară. Această fascie se îngroașă anormal, se încarcă cu colagen și formează noduli sau cordoane fibroase contractile. Este o afecțiune complexă, iar apariția bolii are o semnificativă componentă ereditară, adică se poate moșteni genetic. Apare mai frecvent la bărbați, dar nu ocolește nici femeile. Factorii de risc care pot influența apariția bolii sunt fumatul, diabetul, epilepsia sau traumatisme locale, respectiv vibrațiile. Dacă boala își face apariția la persoane mai tinere, există susceptibilitate pentru o variantă mai agresivă a bolii. Ce poți face să previi apariția bolii Dupuytren? Din păcate, pentru această afecțiune nu există prevenție și nu există teste specifice care să evalueze riscul de a dezvolta boala. Ce se poate face dacă ai dezvoltat această boală? Îți voi explica la finalul acestui clip. Dar hai să discutăm despre stadiile de evoluție sau cum evoluează boala fără tratament. Boala poate afecta unul sau mai multe degete și statistic apare mai frecvent la degetele 4 și 5. Așa cum am menționat, boala începe cu formarea nodulilor palmar. Aici vorbim despre stadiul 0 al bolii. Acești noduli se organizează și confluează formând o coardă numită bridă retractilă care limitează extensia degetului afectat. Dacă limitarea este de până la 45 de grade, vorbim de un stadiu 1. Dacă limitarea este de 45-90 de grade, vorbim de un stadiu 2 de agravare. Stadiile 3 și 4 sunt considerate stadii severe de evoluție, unde variantele de tratament sunt mai limitate și mai dificile, cu o recuperare implicit mai limitată. Tipuri de tratament. Există două categorii de tratament, tratament chirurgical și tratament non-chirurgical. De fapt, este impropriu spus non-chirurgical, deoarece ambele categorii de tratament necesită o intervenție mecanică asupra coardei de contracție. Ca să definim corect cele două categorii, le putem descrie așa. Tratament chirurgical, care necesită incizie și abordează coarda la vedere, și aici avem două categorii principale de tratament, operația clasică tip Brunner sau prin incizie longitudinală cu Z-plastie. Și acestea având multiple subcategorii. Operația clasică o recunoști ușor din cauza cicatricii longitudinală, adică pe axul degetelor.
Operația tip Mkesh, care se mai numește și tehnica deschisă, denumită astfel deoarece nu se pun fire de sutură. La tehnica Mkesh există mai multe incizii, mici ca lungime, orientare transversală. Ambele au ca principiu fascectomie parțială, adică se îndepărtează țesutul afectat, se îndepărtează o parte din aponevroza palmară, care este un strat de țesut sub pielea palmei. Stai până la final ca să vezi care este tehnica recomandată de noi la Vita Clinic și de ce. Tratament non-chirurgical abordează coarda subcutanat. Ce înseamnă asta? Cu ajutorul unor ace se înțeapă pielea și se lucrează sub piele pe coardă fără a realiza incizii pe tegument. Avem două tipuri de tratament non-chirurgical. Fasciotomia percutanată cu ac și colagenaza, o enzimă care se injectează în coardă și o lizează, adică o topește. Doar că această colagenază, în momentul realizării acestui material video, nu mai este disponibilă în piață. Ambele variante non-chirurgicale au o indicație limitată și un risc mai mare de recurență. Sper că te-am făcut curios să afli varianta de tratament recomandată de Vita Clinic. Urmează imediat. Momentul optim pentru tratament în boala Dupuytren. Boala Dupuytren se poate trata în orice stadiu, dar există o fereastră pe care eu o consider optimă pentru tratament. De ce optimă? Pentru că aplicând tratamentul chirurgical sau non-chirurgical în acest stadiu, obținem o recuperare rapidă cu un risc de recurență minim. Momentul optim de tratament este legat de unghiul de tracțiune al degetului, respectiv deficitul de extensie. La un deficit de extensie între 20 și 30 de grade putem obține cele mai bune rezultate. Atenție! Există și stadii depășite, când fără tratament boala depășește stadiul 4, moment în care obținerile de tratament devin drastic limitate, singura soluție eficientă fiind amputația degetului afectat. Da, ai auzit bine, amputație. Paradoxal, mulți pacienți ajung în acest punct, cer ei înșiși această intervenție din cauza disconfortului extrem și a nefuncționalității mâinii. De ce depinde evoluția postoperatorie și recuperarea? Gradul de evoluție al bolii. Stadiile avansate se recuperează greu. Area de afectare, cu cât sunt afectate mai multe degete, cu atât mai rău. Experiența chirurgului, poate unul din cele mai importante aspecte. Managementul postoperator, care depinde și de echipa care coordonează și realizează îndrumarea postoperatorie, dar și de pacient. Sârguincioșitatea pacientului în etapa de recuperare postoperatorie este definitorie. Tratamentul recomandat de Vita Clinic în boala Dupuytren este operația prin tehnica Mkesh. Este o tehnică realizată doar de chirurgi cu foarte multă experiență în chirurgia mâinii, motiv pentru care este și rar întâlnită în România. Dar este fără îndoială un serviciu premium care aduce beneficii esențiale pentru pacient. Recuperare rapidă, fără durere semnificativă după operație, vindecare estetică la câteva luni postoperator, cicatricile devin aproape invizibile și poate cel mai important aspect, stabilitatea pe termen lung, reducând riscul de recurență. În final, îți arăt câteva rezultate. Fasciotomie cu ac, înainte și după. Tehnica Mkesh, înainte și după. Acum cred că ai suficiente motive să-ți dorești să ne cunoști mai bine.
o poți face vizitând site-ul nostru vitaclinic.ro, unde găsești și recenzii de la pacienți din toată țara, dar și din diaspora. Sunt doctorul Vladislav Dernar și îți recomand să ai inspirație să alegi cea mai bună clinică atunci când este sănătatea mâinilor tale în joc. Și nu uita, dacă ți-a plăcut acest video, să ne dai un like și poate chiar să te abonezi dacă nu ai făcut-o deja.